Unul dintre cele mai urmărite clipuri de pe canalul meu de YouTube este cum te uiți la televizor gratis. Chestia asta este foarte tare. Dacă televizorul tău nu are DVB T2, cu cutiuța asta foarte accesibilă, care are recepție canale HD, ghid TV, înregistrare pe USB, redare fișiere de pe USB, deci este și player de filme, posibilități multiple de conectare și control din telecomandă. Este un tuner prin care poți să vezi canalele de pe DVB-T. Acum, serios, am fi vrut să avem mai multe canale gratuite pe care să poți să le vezi fără niciun fel de abonament, doar cu o antenă. Ai o tehnologie destul de veche, televiziune digitală. Nu prea merge la noi. Dacă vrei să uiți la televizor, acest clip este însă o soluție pentru cei care vor să cheltuiască ceva bani și vor să vadă cea mai bună calitate. Așadar, la extrema cealaltă a acelui clip despre cum te uiți la televizor gratis. În 2025, dacă vrei cea mai bună calitate a televiziunii, trebuie să-ți pui fibră și trebuie să-ți iei un abonament cu tehnologie 4K. Și așa ajungi să bați calitatea de pe YouTube, poate chiar de pe Netflix, cu o singură condiție. Să-ți iei o soluție cum este Ines Live. Acest material este un review așadar al unei aplicații care îți permite să te uiți pe cablu fără să ai neapărat cablu. Nu trebuie decât un telefon, o tabletă sau un televizor și poți să te uiți la televizor de oriunde din România. Noi vorbim aici despre un furnizor foarte vechi și foarte respectat pentru calitate, nu neapărat pentru preț. Cei de la Ines sunt aici de multă vreme, au deservit enorm de mult timp companii serioase și mai ales pe oameni cu dare de mână. Eu le testez serviciile de mai bine de 20 de ani, dacă îți vine să crezi. Mi-am tras o fibră destul de scumpă cu 50 de euro pe lună când stăteam la garsonieră în Piața Romană și nu regret nimic. Era singurul mod în care puteam să văd Full HD ceva. Așadar, astăzi suntem în 2025 când filmez acest clip și Ines Live se tot relansează și tot aduce soluții noi. Hai să vedem un pic ce promite acest serviciu încă o dată, care te lasă să te uiți la televizor oriunde în România, câte vreme ai Wi-Fi, televiziune prin cablu, 4G, 5G, câte vreme ține conexiunea. Cam câtă conexiune? Ar trebui să ai conexiune undeva de pe la vreo 2 megabits până pe la vreo 16 megabits. Deci merge pe aproape orice conexiune dacă vrei să se vadă la cel mai înalt nivel de calitate și o să-ți fac câteva demonstrații mai încolo. Cum accesezi serviciul? Intri pe ineslive.ro și acolo când intri, ai o interfață destul de simplă care spune așa, oriunde și pe orice device, cea mai mare grilă de canale HD și 4K, adică Ultra HD, și ai o grilă structurată. O să-ți arăt imediat despre ce este vorba. Sunt 3 abonamente, ai unul basic de 5 euro pe lună, cu TVA inclus, al doilea plus cu 11 euro pe lună, al treilea de 16 euro pe lună cu TVA inclus. Diferența între astea trei este evident că poți să adaugi mai multe canale și mai multe dispozitive. Partea cea mai importantă asta este, dacă vrei 3 dispozitive, o să le iei pe la scump, dar o să ai și 155 de canale TV. Cum poți încă o dată să te uiți? Ai nevoie de ori un Smart TV cu aplicația Ines Smart App. Poți să te uiți pe un media player, cum este un Android Box, tot cu aceeași aplicație Ines Smart App, dar poți să te uiți pe tabletă și pe telefon cu Ines Mobile TV. Îți faci cont, intri și după aceea o să descoperi grila de programe. Și hai să-ți arăt foarte repede cam cum este structurată, pentru că ai categoriile astea: general, news, movies, lifestyle, science, music, sport, kids, cultural, internațional, regional. Pe Ines Live Premium, 155 de canale, ai mai multe canale, spre exemplu, de muzică, iar unul dintre cele mai apreciate de cei care sunt pasionați de muzică este Stingray Festival 4K. Uite și tu câte canale aici, nu doar Taraf TV. Ai toate canalele de la MTV în pachetul premium. Așadar, dacă te uiți aici, o să vezi, pe exemplu, că pe Plus și pe Basic nu vei avea MTV, dar dacă mă duc la filme, iarăși, lipsesc pachetele, lipsesc filmele de la HBO. Am însă toată gama Filmbox, Comedy Central, am ceva Warner TV, Diva, ProCinema și altele. Nu am încă un pachet HBO în varianta asta. Iar la capitolul News, eu sunt mare consumator de canale de știri și pentru mine e o mare bucurie să pot să văd canale care nu sunt disponibile la noi. De aceea, în afară de posturile locale, pe mine mă interesează BBC News și CNN-ul, evident, dar mă interesează și France 24 în engleză, însă Al Jazeera, CNBC și Sky News sunt foarte importante pentru mine. O să observ că lipsesc canalele de la antenă și am întrebat despre disponibilitatea lor și pur și simplu cei de la antenă prioritizează aplicația lor Antena Play. Așadar, dacă vara asta vrei să vezi Insula Iubirii neapărat remote, știi tu ce trebuie să faci, nu te învăț eu. Însă am observat cu bucurie că există canalul Pro TV disponibil, deci poți să te uiți la Pro și la TVR. Și mai lipsesc canalele de sport de la Prima. Am Eurosportul Pro Arena, nu am Prima și nu am Orange.
Multe aplicații din zona de regional și din zona de internațional, iar asta de cultură, iarăși, Symfonica este o aplicație foarte apreciată, sau Museum 4K. Cinetronics, iar este o aplicație care este foarte apreciată de cei care consumă așa ceva. Nu conține așadar absolut tot, ei se străduiesc să tot introducă și, spre exemplu, canalul Digi24 nu este, deși cei de la Digi ar putea să-l ofere, ei refuză să-l ofere, ci că pentru că nu poate fi măsurată audiența pe o astfel de platformă. Evident că și cei de la Digi favorizează aplicația lor Digi Online, pe care m-am uitat să văd, da, se vede bine canalul Digi24, dar calitatea maximă la care poți să uiți pe Digi Online știi care e? 576p în 2025. De la 576p la 2160 chiar, e o diferență mare. Spoiler alert, aplicația celor de la Ines este foarte simplă. Adică pe partea de user experience, eu cred că vei petrece foarte puțin timp în interfața asta. Uite, cam așa arată. O să o descarci din Google Play și odată ce o deschizi, pur și simplu arată așa. În partea de sus ai categoriile, în partea din stânga de aici ai canalele, iar aici ai câteva setări despre care o să zic un pic mai încolo, iar aici ai EPG-ul, ca să vezi cam ce urmează. Ce m-a interesat pe mine cel mai tare este chestia asta. Uite și tu cât de clar se vede CNBC-ul, spre exemplu. Eu sunt consumator de CNBC, mai ales când călătoresc, mă interesează știrile din economie, le văd aici. Au și știri, breaking news-uri, chestii de genul ăsta. Mi se pare că se vede blană. E atât de simplu să folosești aplicația. Pur și simplu intri, te duci și îți alegi de aici ce canal vrei să vezi. Vrei să vezi TVR-ul, ai dat click pe TVR, am dat dublu click și se vede. Și este în HD. Pe telefon se vede și mai bine. Uite și tu. Se vede și mai bine. Eu am dat mirroring în momentul ăsta la telefon, pe televizor prin acest cablu, ca să pot să vă arăt pe un ecran mai mare și să fie mai ușor de înțeles, dar calitatea este exemplară. Se vede peste, chiar și HD-ul se vede mai bine decât 4K-ul de pe YouTube, pe device-urile astea. Dacă vreau să trec printre ele, apăs și întârzierea este minimă. Îmi place că, indiferent de conexiune, serverele de la Ines merg foarte bine. Sper să facă față dacă se abonează mai multă lume, pentru că o să înceapă să-l promoveze în perioada următoare. V-am spus, eu sunt utilizator de ani de zile al acestui Ines Live și în varianta Ines Smart. Pentru că aceeași aplicație, așa cum o vezi, poate fi instalată și pe un Android TV. Nu doar pe un Android Box sau pe un telefon sau pe o tabletă. Dacă tu ai televizor cu Android, caută în magazinul Play de pe televizorul tău aplicația aia Ines Smart TV și te poți loga cu același user din aplicația Ines Live, iar eu, spre exemplu, pe un televizor care are Android, am introdus aplicația Ines la surse și când deschid televizorul, e ca și cum aș avea cablu, deși am doar conexiune de internet. Știai de Stingray Festival 4K? Uite și tu cât de mișto e. Nu pot să vă dau muzica din cauza de chestii de drepturi, dar să ai 4K. Televizorul ăsta nu este 4K, este un monitor de studio Full HD, dar chiar și așa. Uite și tu cât de bine se vede. Uite cum se vede pe telefon. Se vede super, super crisp. Nici telefonul ăsta nu mai este 4K. Imaginea este impecabilă. Și am făcut niște verificări. Repede înainte, vreo oră mai târziu, am ajuns acasă, la Casa Bucnici 2 și e același concert în momentul ăsta pe Stingray Festival 4K. Am creat un mini setup aici ca să pot să vă arăt și ecranul televizorului, dar ca să vă arăt cât de ușor este să folosești această aplicație. Am lăsat telefonul deoparte, pur și simplu iau telecomanda și o să încerc eu să iau pașii de la început ca să vedeți cât de simplu e. Te duci pe ecranul de casă, dacă ai un Google TV sau orice fel de variantă de televizor care are Android, te duci la magazinul de aplicații. Eu, spre exemplu, pe acest TCL m-am dus la Adaugă aplicații. La aplicație am căutat Ines, Enter. Mi-a deschis aplicația Ines Smart App. Asta este aplicația pentru televizorul Android. I-am dat instalare, apoi am dat Open și după ce mi-am băgat userul și parola, am acces direct la toate aplicațiile. Pe televizor, interfața aia pe care ți-am arătat-o mai devreme devine dintr-o dată mult mai intuitivă. Apăs o dată pe OK și am în partea de sus toate categoriile care scrollează pur și simplu la nesfârșit, de la stânga la dreapta, de la general, știri, filme, lifestyle și așa mai departe. Și ăsta este cel pe care voiam să vi-l arăt. Uite, spre exemplu, cât de spectaculos se aude. Acum, sigur, pe înregistrarea mea nu o să se poate prelua atât de bine, dar semnal 4K plus un sistem competent furnizat de cei de la Avestor, un chef cu Dolby Atmos, cu un amplificator, un receiver Denon 7150 de W aici jos.
În spațiul ăsta mă pot bucura la maximum de bitrate-ul de peste 16 megabiți al acestui canal de televiziune. Și să vă mai arăt cât de repede se mișcă aceste canale, apropo, pe o altă conexiune decât Ines, pentru că aici, acasă, în Corbeanca, eu nu am fibră de la cei de la Ines. Hai să dăm aleator, pur și simplu, mă întorc chiar și pe canalele alea de copii de care vă spuneam. 1, 2. 2 secunde s-a deschis tralala, mă duc la internațional. Hai să vedem NHK. 1, 2, 2 secunde, regional, iarăși, TVR, Iași. 1, 2, 2 secunde pentru orice fel de canal pe care l-am încercat. Uite, spre exemplu, un alt canal 4K, cât de repede se deschide. Ăsta este MyZen, este the original 4K. Mi-aduc aminte când au lansat prima dată 4K, cei de la Ines aveau niște imagini frumoase cu natură de la cei de la MyZen. Acum sunt mult mai multe și cam așa se vede. Acum, încă o dată, eu filmez cu o cameră, un televizor, se pierde din calitate. Dar dacă te ajută la ceva, calitatea este cel puțin comparabilă cu ce poți să vezi pe Amazon Prime, care în momentul ăsta, din punctul meu de vedere, este lider la calitatea streamingului, la bitrate. CNN-ul, spre exemplu, deși nu spune că ar fi HD, mie mi se pare că se vede HD, sunt o grămadă de canale care nu se spune că sunt HD, bitrate-ul este ceva mai mic, însă aici văd deja cât de agresiv devine AI-ul televizorului peste aceste imagini. Aici am niște imagini de proastă calitate de la sursă, și atunci când imaginile sunt bune, se vede bine, dar AI-ul televizorului plus imagini de pe streaming, de pe IPTV. Hai să căutăm, uite, un canal care se vede clar de la sursă, cum este BBC-ul. BBC-ul este HD. Și iarăși se vede foarte bine. ProTV-ul, spre exemplu, nu spune că ar fi HD, chiar dacă este în SD cu un pic de upscaling pe un ecran atât de mare, și aici, apropo, am mai mult de 2 metri de diagonală, asta înseamnă că voi forța la maximum calitatea imaginii. Pe televizoare mai mici o să observi mai greu chestia asta, pentru că pur și simplu dacă imaginea la sursă nu are calitate foarte bună, pe un ecran mare va fi lăbărțată. Un alt canal care mie mi s-a părut interesant este acest Museum 4K, unul dintre canalele pe care te poți bucura de asemenea de calitate 4K minimum compresată. Noi, spre exemplu, când filmăm în 4K, sărim constant de 100 de megabits pe secundă. Cu algoritmii de streaming, companiile care oferă servicii de IPTV coboară așadar, iată, la 16 megabits pe secundă pentru a nu avea întârzieri, însă calitatea se păstrează. Tocmai de aia înțeleg că trebuie să existe un preț. Adică, serios acum, chestia asta trebuie să coste dacă vrem nivelul ăsta de calitate și înțeleg de ce are acest cost. Eu nu știu cât de profitabil sunt cei de la Ines, dar ei sunt în piața asta de foarte multă vreme și când vine vorba de calitatea imaginii, sunt, cred eu, top. Ăsta este motivul pentru care am vrut să testez acest serviciu de la ei. Este experiența mea de utilizare și din momentul ăsta aplicația asta Ines Smart, în varianta asta de serviciu Ines Live pe televizor, pe aplicația Ines Smart, rămâne pe televizorul ăsta. Pentru că pur și simplu când o să deschid televizorul de aici din mansardă, care nu are cablu coaxial acolo jos, nu trebuie să fac decât să vin aici, pornesc televizorul și îmi pornește automat pe ultima aplicație pe care am pornit-o. Odată ce intri în aplicație, îi dai full screen și din momentul ăsta nu mai trebuie să mai faci nimic. Doar poți să dai cu degetul de sus în jos și treci de la un canal la altul. Muz, Rock TV, MTV Live, MTV și poți să schimbi categoriile făcând swipe de la stânga la dreapta. Partea asta de interfață mie mi se pare foarte ușor de folosit dacă folosești de pe telefon, când ai trecut în full screen. Sunt oameni care își pun chestia asta în mașină dacă vor să le arate copiilor, pentru că există inclusiv o secțiune de Kids. Ai Lulu Kids. Dacă ai copii, știi sigur de Lulu Kids. Teen Nick, Nicktoons, Tralala, desene animate. Sau, spre exemplu, Jazz 4K este o chestie introdusă ceva mai recent în portofoliul lor, care se și aude foarte bine. Mișto? Și am mai lăsat la final o chestie extra peste care o să trec foarte repede. Adulții pot cumpăra pachete suplimentare pentru canale în plus. Te las pe tine să descoperi mai multe. Cei de la Ines sunt renumiți iarăși și faptul că oferă această diversitate, nu doar de aplicații de muzică și de știri, dar și descoperiți voi acolo pe site-ul lor la ofertă. Așadar, pentru cine este aplicația asta? E pentru cei care vor
cablu de calitate oriunde ar fi. Dacă în continuare mai sunt posturi de televiziune pe care le urmărești și vrei aceste experiențe suplimentare și cea mai bună calitate, nu prea ai alternativă. Este o piață prea puțin competitivă la noi. M-aș bucura ca mai mulți cabliști încă o dată să ofere un astfel de serviciu, dar de la 5 la 16 euro, cam așa arată unul dintre cele mai bune servicii de OTT. Over the top. Este efectiv televiziune care nu mai trebuie să ajungă la tine printr-un cablu coaxial, ci poate să ajungă pe orice conexiune IP, o conexiune de date. Pot să recomand? Da, pentru calitate și pentru diversitatea unor canale pe care nu le poți găsi în altă parte. Minusurile, evident, încă o dată, lipsa unor canale de știri, cum este Digi24, lipsa unor canale de sport, cum sunt cele de la Prima sau de la Orange, și lipsa în pachete a filmelor de la HBO. Astea sunt minusurile, e bine să le știi. Acum, cu siguranță, pachetele astea vor mai evolua. Cu siguranță poți să-ți adaugi sau să scoți lucruri suplimentare, cum îți spuneam mai devreme despre pachetul de adulți. Eu cred că aceste pachete, aceste abonamente pot evolua și trebuie să evolueze în pas cu vremurile. Întrebarea este însă dacă voi mai folosiți așa ceva. Veniți să-mi spuneți mai jos la comentarii dacă folosiți așa ceva. Și vă încurajez, nu vă dați de gol dacă folosiți servicii ilegale de pe internet, pentru că sunt decimate de autorități, mai ales în ultima perioadă. Da, știu că există alternative pentru televiziunea IP, dar de cele mai multe ori calitatea este proastă, chiar dacă oferă mai multe canale și chiar și atunci când oferă o calitate ceva mai decentă, nu-ți pot garanta că vor oferi multă vreme. Dacă vrem calitate și dacă vrem să o facem legal, așa arată una dintre soluțiile solide pe care le pot recomanda. Așadar, cu băgare de seamă, mai la comentarii, veniți să-mi spuneți, sunteți utilizatori de așa ceva, cum vi se pare și dacă ați da în 2025 bani ca să vă uitați la cablu peste conexiune de internet. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Ai în descrierea acestui clip link direct către oferta celor de la Ines, care ne-au sponsorizat pentru a le testa serviciul, dar opiniile sunt ale noastre. Până data viitoare însă, să vă fie numai bine!